Că pe mine dacă m-ai mințit, mai bine zici adevărul. Dacă vreau accept, dacă nu... Dar dacă m-ai mințit, gata, te-am șters. Ăsta este singurul lucru pe care nu-l accepti într-o relație, minciuna? Da, și bătaia. Deși am mai luat, știu că am mai luat. Ai în relații? Da, și de obicei... Într-una sau în mai multe relații? În 3, dar stați să vă explic o treabă. Explică mai, să facem, să le așezăm ușor. Așa, unul dintre... Foștii parteneri? Așa, stăteam în aceeași casă, efectiv. Deci am stat în concubinaj 1 an jumătate, din care cred că fericită am fost 1 lună jumătate. M-am atașat, de fapt nu, a fost omul ăla perfect, pâinea lui Dumnezeu, până când a simțit că m-am atașat de el. Când m-am atașat, gata, s-a schimbat, a devenit foarte agresiv. Adică o lună și jumătate a fost perfect. Cât ai fost fericită? Da, după a început drama. Am început să primesc screenshot-uri cu conversații, că uite ce bărbat ai, și eu ce puteam să zic ca să iau apărarea? Lasă că ți-a dat om... tot acasă e. Tot eu ca să iau apărarea, gen. Dar ce apărare la unul? Fetele îți dădeau ție screenshot că s-au întâlnit cu el sau că au vorbit cu el? Da, și tu, multe. Tu îi luai apărarea spunând, stai mă liniște că ești pe locul 2. Tot acasă e lângă mine. Tu ai fost o distracție, o aventură. Da. Cum pui capul pe pernă după un astfel de mesaj? Cum să-l pun? Problema e că știam că nu prea e potent. Asta este o discuție foarte complexă și sunt oameni care nu mai există printre noi și nu cred că e ok să zic, dar am aflat, am și observat la un moment dat și testat că îl atrage mai mult partea cealaltă, gen. Ok, și eu aici când mi-a dat de gândit, ce Dumnezeu că